Salutare, oameni dragi! Vă spun de la Miarea Transilvaniei și astăzi vreau să vorbim despre un sortiment de miere cu totul special, folosit de mii de ani ca un remediu natural pentru minte și trup. Este un sortiment de miere deosebit de prețios pe care îl producem în țara noastră și, dincolo de faptul că e recunoscut pentru aroma florală intensă, este recunoscut totodată pentru beneficiile pentru sănătate excepționale. Mierea de tei are un efect calmant natural, reduce stresul, ajută la relaxare și chiar la susținerea unui somn odihnitor. Mulți oameni o folosesc seara într-o cană de ceai pentru un somn mai odihnitor. Așa că vă recomand din toată inima, în întâmpinarea sezonului rece care ne stă în față, să consumăm această miere de tei pentru sănătatea noastră generală, dar și pentru o viață mai liniștită și pentru un somn mai odihnitor. Eu vă spun de aici, din Miarea Transilvaniei, numai bine și multă sănătate tuturor!